Senatorii cumpără tot felul de produse de lux în ultima perioadă. Pare că a fost așa o perioadă de shopping. Câteva zile în care au cheltuit câteva sute de mii de euro pentru eșarfe, butoni, cravate. Iată informațiile. 1,4 milioane de lei pe eșarfe, serviete, buton cu pietre semiprețioase, stilouri și cravate. Senatul României a cumpărat fără licitație, în doar câteva zile, accesorii vestimentare și gadgeturi de lux. Ziariștii Jurnalul au găsit licitațiile și vin cu dezvăluiri. Camera Superioară a Parlamentului a comandat și plătit 291 de eșarfe personalizate, 252 de portofele pentru damă și bărbați, 202 curele pentru bărbați, 292 de perechi de butoni, 160 de serviete din piele de bivol personalizate, 200 de sticuri, 150 de stilouri și 143 de cravate. Este vorba despre numai puțin de 13 contracte de achiziție, în total undeva la 283.000 de euro. Eșarfele sunt din mătase 100% cu tivul cusut manual, cu etichetă textilă personalizată, iar potrivit anunțului, eșarfele au fost predate în cutii de culoare bleu-marin cu baza și capacul din mucava adaptată. Senatul a cumpărat de la aceeași firmă tot direct și 84 de portofele personalizate de damă și de bărbați. Portofelele sunt confecționate din piele naturală de bovine. Lista de cumpărături nu se oprește însă aici. Dacă te uiți pe contracte, pare că ziua de 3 septembrie a fost zi de shopping pentru senatori. Instituția a mai cumpărat și 160 de serviete din piele naturală, în total undeva la 44.000 de euro. Terapia prin shopping a început însă înainte de alegerile locale și europarlamentare și pe 6 iunie au făcut achiziții asemănătoare. 168 de curele pentru bărbați, 34.000 de euro, 200 de perechi de butoni, 20.000 de euro și cravate și eșarfe de aproximativ 34.000 de euro. Cine va beneficia de toate aceste produse de lux este greu de înțeles, mai ales că la Senat activează 136 de parlamentari, din care 25 sunt femei, iar 111 sunt bărbați. De remarcat este că toate aceste produse au fost cumpărate de la aceeași firmă, scrie jurnalul.ro. Este vorba despre SC DAV Avenue SRL.